Sunt Alexandra și astăzi mă voi juca Minecraft, nu este cel original, abia mi l-am instalat. Dar de ce nu m-a pus să fac asta? Deci, știam că întâi îmi dă să fac chestia asta, da. Trebuia întâi să fac asta. Da, nu știu, habar n-am. Să dăm... A. Bun. Aici vreau să-mi construiesc eu o căsuță. Așa. Bun, hai să vedem ce pot face. Hai să începem de aici. Bun. Așa, bun. Da, sunt vecinii mei prin curte la ei și o să le auziți cum ce vorbesc ei. Așa. Să vedem ce o să iasă. O să fac așa mare. Cred că o să fac albă, habar n-am ce culoare. Așa. O să fac foarte mare casă. Am vecinii ăștia, ba, unii dau muzică. Nu știu dacă se aude, dau la radio în mașină acolo. Și alții prin curte pe acolo și țipă. Eu am și muzică, da, vedeți. Hai să vedem. Cred că o să ne ajungă până aici. Așa că să mă urc aici. Da, deci este seară și nu prea văd aici ce fac. Și mai sunt și afară. Stau la umbră. Este cald. Da, așa, bun. Așa, abia văd ce fac pe aici. Deci cam acesta o să fie acoperișul. Cred, habar n-am. Și ce să mă mai... Nu știu. Băi, frate. Habar n-am ce fac, pentru că nu se vede. Da, pe aici o să fie intrarea și acolo este o intrare, să zicem, undeva unde să stai afară, în terasă, ca să zic așa.
Bun, aici voi face niște geamuri unde pot vedea și eu măcar ceva. Așa. Nu. Aici. Ceva de sticlă. Așa. Aici avem un geam. Hai să punem și aici. Numai aici. Așa. Hai să facem și aici. Încep de afară să fac geamurile, pentru că înăuntru în casa asta nu văd nimic. Și na. Fac geamuri. Fac și dita mai geamurile. Nu știu cum să vă zic. Așa. Așa, bun, hai să încercăm să intrăm în casa asta. Dar este ciudată. Da, deci mai trebuie să fac încolo geamuri. Știu că o casă n-ar trebui să aibă atâtea geamuri, dar trebuie să aibă, să fie casa cât de cât ok. Hai că aproape se luminează. Cât se luminează, o să încerc să pun parchet. Parchetul ăsta de aici. Așa, bun. Nu cu de-astea. Să pun de-asta? Da, de-asta. Bun. Da, și așa. Da, și cât lucrez eu aici, vă las, aveți 5 secunde să dați like. 1, 2, 3, 4, 5. Sper că ați dat like și să vă abonați. Și apropo, am și TikTok. Pe TikTok mă cheamă Alexandra Călin 920 sau Călin Alexandra 920. Încercați și vedeți, o să vă zic sigur. Așa. Aici o să pun niște floricele. Hai, mă! Ca să arate frumos. Așa. Așa, văd că iarba asta a crescut aici.
Ați văzut, acolo e căsuța aia. Ce-o fi. Dar este cam mică. Vedeți aici și... Ce-am făcut aici? Cărămidă dintre... Stai. Sper că de asta, uite de asta. O să mă apuc să mai fac la casă. Să fac mai mare așa, mai lată. O să încep de aici. Hai că aici o să fac după. Așa. Deci, da. O să încerc să fac repede pentru că iar se înserează și nu prea o să văd bine. Nu vreau să se vadă bine. Așa. Și că fac o curte. Un gard, ceva. Așa, bun. Am revenit. Și cred că o să fac un videoclip care vă voi arăta că mă pregătesc pentru ziua mea. Deci peste 2 zile este ziua mea. Așa, asta nu contează pentru voi. Și mă gândeam să, nu știu, să stau afară, dar nu o să stau pentru că este foarte cald. Adică mâine voi încerca să fac videoclipul. Și mă gândeam eu așa, dar da, că mâine o să mă duc să-mi fac cumpărăturile. De tort deja am vorbit și duminică pică ziua mea. Pe 27 iunie. Așa, abia dacă se vede ceva. Nu știu dacă voi vedeți, dar luminozitatea mea este la maxim. Și da, m-am dus prea de tot. Într-un pom ăsta, doamne. Da, și dacă nu am mult timp să fac videoclipuri,
Mai postez partea a doua când termin casa. Cam. Hai să vedem până unde ar trebui. Așa. Vai, Doamne, nu mai pare cald. Deci sunt 34 de grade, efectiv. Deci câte 3 straturi trebuie să pun. Nu știu dacă se aude pe fundal că vecinii ăștia acum au început să dea cu aspiratorul, mașină, Doamne. Fix acum când filmez și eu, frate. Nu mai pot de cald. Așa. Stați așa să intru și eu. Că... Deci, bun. Cam pe aici. Bun. Haideți să văd cam pe unde o să fie poarta. Stați puțin. Așa, bun. Haideți să vedem ce pot face pe aici. Și pe aici, că să se vadă frumos. Știți. Deci, da, cam hai să facem și aici să se vadă frumos. Aici parchetul nu o să-l pun, cred că azi. Așa. Așa, da. Deci nu am chiar atât de mult timp să fac tot. Așa că... ce voi pune în parchet. Și voi face ca și cum ar fi o casă mare, știți? Nu știu ce am făcut aici. Știți. Deci ieșim frumos din casă. Și vreau ca și cum ar fi să fie tot asta casă. Nu știu, nu să înțelegeți, dar nu știu cum să vă explic așa. Deci, întâi stați așa, că aici nu o să pun. Ca să pot
intra și eu frumos. Așa. Deci este atât de cald. Efectiv. Eu stau acum pe un scaun afară și beau suc. Oamenii ăștia. Băi, frate, nu pot să filmez și eu ceva. Că s-au apucat ei repede acum. Afară este bine să stai dimineața, când nu este așa cald. Și cred că o să filmez și la ziua mea. O să-mi cumpăr niște baloane. Dacă nu uit. Știți cum sunt eu. Uit. Dacă uit, asta e. Vă dați seama. Deci, vă dați și voi seama cum o să arate casa asta. Cred că o să arate ciudat, pentru că eu nu sunt creativă deloc. N-am și o imaginație bună. N-am imaginație de-asta frumoasă, așa, creativă. Am imaginație de-asta așa. Ce îmi vine în minte, gata. Când o să termin toată casa, să-mi spuneți voi dacă am imaginație. Sunt creativă, mai pe scurt. Da, și se pare că iar a venit seara. Așa, deci s-ar putea să filmez partea a doua tot astăzi. Da, și cam acesta a fost și videoclipul de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați like și să scrieți în comentarii ce videoclip să fac și ce jocuri. Abonați-vă! Pa, pa!